Legăturile dintre tulburările de somn și simptomele de demență sunt studiate de ani buni, însă încă nu știm îndeajuns de multe despre modul în care lipsa somnului poate contribui la declinul cognitiv din afecțiunile precum Alzheimer. Una dintre limite este că multe studii observaționale au o durată prea scurtă sau analizează doar indivizii în vârstă aflați deja la debutul afecțiunilor. Însă dezvoltarea și manifestarea simptomelor de demență au loc de-a lungul mai multor decenii și pot începe mai devreme în viață. Pentru a oferi o analiză pe termen lung a modului în care somnul ar putea afecta apariția demenței, o echipă de cercetători de la Universitatea din Paris a analizat date de la Whitehall 2. Acesta este un studiu în curs de desfășurare asupra sănătății a peste 10.000 de funcționari publici britanici. Studiul Whitehall 2 a început în 1982 și acum oferă un set de date care se întinde peste 3 decenii. Pe baza lui, oamenii de știință au concluzionat acum că durata și calitatea somnului la vârsta mijlocie poate fi asociată cu apariția demenței mai târziu în viață. Durata scurtă persistentă a somnului la vârstele 50, 60 și 70, în comparație cu durata normală persistentă a somnului, a fost asociată cu o creștere de 30% a riscului de demență în mod intenționat de factorii sociodemografici, comportamentali, cardiometabolici și de sănătate mentală, au afirmat autorii studiului. Trebuie menționat faptul că studiile de acest fel sunt doar observaționale, ceea ce înseamnă că legătura descoperită este doar o corelare între durata scurtă a somnului și riscul crescut de demență. Așadar, legătura nu reprezintă un mecanism cauzal. Cu alte cuvinte, cercetătorii nu spun că tulburările de somn cauzează demență. În schimb, studiul arată doar că oamenii din grupul Whitehall care au dezvoltat demență aveau tendința să doarmă mai puțin decât participanții care au fost mai puțin predispuși să dezvolte afecțiunea. Este vorba despre cei care dormeau 6 sau mai multe ore de somn în fiecare noapte și care au prezentat un risc mai crescut de demență.